Komm, wir machen Dinge, die man später bereuen wird. Sind wieder schlimmer, wenn wir nur davon träumen. Wir werden morgen an die Stories denken von heute. Teufelsberg este o fostă stație secretă de șpionaj americană, dar astăzi este un loc al artei. Dar până ajunge la stație, trebuie de mers puțin pe jos. Urziși tare mult. Din copilărie mă tem de urziși. Dar sper că nu a rămas mult. Run, Forrest, run! Run, Forrest! Printre copaci căzuți. Șic. Apropiere. Deja apare așa un gard. Pe dâns sunt tot felul de chestii interesante, ca și cum e ca un scaun vopsit cu un baclajan acolo. Mergem. Sperăm că va foarte bun sport. Da, recomand. Veniți la Teufelsberg. Sus. Supraveghere video. Trebuie să fiți atenți. În sfârșit, gata, am ajuns iactul. S-a aflat pe un deal artificial. Dealul este fost făcut manual, adică el, după al doilea război mondial, din ruinile care erau în oraș, aici s-a construit un deal de 80 de metri. În stația asta oamenilor înalți de 2 metri, aici este și greu, cum să eu, că sunt destul de des așa prăpastii, să fiți atenți. Bun, când să urcați, să fiți foarte atenți. Dacă bună, totuși dacă aveți automobil, cred că mai bine. Aici intrarea costă 10 euro pentru adulți. Pe acest deal artificial, construit din ruinele Berlinului după cel de-al doilea război mondial, americanii au ridicat o uriașă stație de șpionaj în timpul războiului rece. Astăzi, clădirile abandonate au fost cucerite de artiști stradali și transformate într-o galerie de grafite în aer liber. În interior se află un muzeu unic. Aici istoria războiului rece prinde viață prin obiecte originale, fotografii și povești secrete abia deconspirate. Ca vedeți, clădirea asta care seamănă cu Casa Albă din Washington, asta care a fost planul lui Hitler să construiască așa o clădire. Ei trebuie să aibă undeva 290 de metri și trebuie să încapă undeva 180 de oameni adrans. Dar, din fericire sau din păcate, nu a fost fie. Și mai repede gândit și așa o universitate. Expoziția dezvăluie secretele stației de șpionaj prin fotografii de arhivă, înregistrări audio și interviuri cu cei care au lucrat aici. Că am ajuns la primul etaj. Fiți gata că aici bate curent foarte tare. Tot street art. Muzeu. Muzeu de street art. Numai că ce faci ea? E mama în copilărie. Eu spus că vârdește din gură, nu știu cum. Și e educat. Am ajuns și pe acoperiș. Am pus canorac că îmi bate vântul. Mă tem să nu mă curentez foarte tare. Aici cred că se aflau antenele. Nu, dar privirea spre Berlin. Asta e top. Asta e wow. Asta e top. De pe acoperiș, Berlinul se întinde la picioarele tale. Ruinile și grafiturile creează o atmosferă misterioasă și impresionantă, perfectă pentru momente cinematice.
știau americani și ascultau aici și fac sovieti și face tot blocul socialist. După ce au căzut zinul din Berlin, stația asta deja nu mai avea sens. Astăzi e un obiect turistic. Nemții au făcut din ruine adevărat obiect turistic. Și locul e foarte interesant, ca tare. Merită de văzut. Până și liceu e street art. Tot aici mai este și un parc. Și un parc cu niște exponate foarte interesante. Adică fiecare are casă hlam de. Dar tu dacă îl pui corect, îmi faci niște desene, tu din hlamul ăsta, din gunoi, știi, poți să faci un art obiect, poți să faci. Dă-le oamenilor creativi puțină libertate, puțin spațiu, puțin marihuană, poate. Și ea creează ceva frumos.